Salutare, salutare! Vă pupă șarpele pe toți! Băi, am și o întrebare la voi, mă, vă aștept cu o părere aici. O părere de asta nenorocită. Am terminat munca, ajung în parcare și vreau să-mi iau mașina să mă duc acasă. Păi, cum să o iau? Uite aici, stă parcată, eu lângă ea și ea lângă mine. Băi, și ce credeți, mă, mâncava și gura voastră dacă ați pățit așa ceva? Termin munca, ajungi în parcare să ții mașina. Ce crezi? N-am chei, mă, mâncava și pula voastră. N-am chei, băi. Cum fac eu cu cheile acum? Când mașina e parcată aici și cineva a plecat acasă și a uitat să-mi lase cheile. Eu acum cum mă duc acasă, mâncava și gura voastră că am încremenit aici. Vă aștept cu o părere, băi. Vă pup, băi. Vă pup, șarpe.